Bu Bukarest'in Crețulescu Kilisesi'nin ünü, Teo'nun kapusu. Bu kilise Bukarest'in en eski kiliselerinden biri, kurulmuş 1722. yılda. Onun adı Crețulescu çünkü bu kiliseyi düzen karı koca Iordache Crețulescu, Hilimon'un karısı Marie, Rumen Bey'in kızı Constantin Brâncoveanu, hangisi şimdi zeyt çeken Ayos. Onu Rumınlar sayarınca Ayos çünkü o zaman Türkler onu öldürmüşler inan için. Burada bence görmeye yazıları da Slavyan bukolarının Rumun dilinde ama bukolar Slavyanca. Rumun yazısı sadece 19. yüzyılda geçer Latince. Bu proses başlar 40. yılda. Ama bütünle hepten geçerler sadece 19. yılın bitkisine doğru. До этой богадельни, где это богадельня, где он служил там. И там был музей. Acolo era și un muzeu, nu știu ce. Nu era și un muzeu. Muzeu bisericesc? Țărcovul? Era muzeu. Și el aduna pe toți copiii de pe stradă de acolo și îi învăța carte. Pe toți îi învăța. Acasă la el. Da. Asta era el. Îi plăcea să adune copiii de pe stradă și îi învăța să citească, să scrie. Acolo. Pe uliță, da? Da. E pe uliță, acolo. Собирал детей? Da. Ceva de religie legat. Nu, să citească, să scrie. Copii care nu dau. Care? Orfani? Orfani. Care nu știu, sunt tot felul de copii, care analfabeti, care nu știu să citească și îi învăța să... Îi aduna pe toți și îi învăța să citească. Da. Să scrie, să citească. Era așa, cum să spun, un om cum astăzi nu mai sunt, o inimă largă, așa, știi? Pentru cultură, pentru... А скиноаса? Гуляму серце. Гуляму серце. Добре. Станția de scrizală mama ca să meargă la Cimișlie. Schinoasă, da. Dacă era schinoasă ca să meargă la Cimișlie. Во дворе у дедушки жила мать Марии Чеботарь. Знаешь, кто была Мария Чеботарь? Певица. Primadonna Жила мать Марии Чеботарь. Moldovei. Maria Чеботарь era... Певица. Cântăreață. Cântăreață, păriță. Da. Și mama ei locuia la bunicul în curte. Cioteolă, noi îi spuneam. Cioteolă. De o chema Elena. Cioteolă. Așa îi spuneam noi. Iar tata Panaghia asta, care a fugit cu 3 fete, 2 erau mai mari și una era mititică, pe aia mai mare, se angajau servitoare pe aici, pe acolo, așa, iar cea mică a dat-o la liceu eparhial și a terminat... А они бежали с Приднестровья, оттуда, с Днестра. Да, с Советского Союза. Потом четвертый сын. Четвертый... Федор. Николай, ваш отец. Папа, да. Николай. Papa umre здесь, в București. Burası Bukareş'in İstorie eski merkezi. Burada var nasıl görme hani gider kazıntılar yer altından savaşlar çıkarma bulma ne var eski işler 19. yüzyılda eski asirlerden. Sol tarafımızda biz görüyoruz bir han, bir ev. Hangisine da dermişler Panul Duymanuk. Bu ev kurulmuş 1808. yılda. Onu kuran bir Armen Emanuel Mırzayan. Onu burada bilirmişler nice Manuk Bey. O zaman daha Osmanlı İmperiyası, Rus İmperiyası yaşarken açan başlar Cenk 1806. yılda. Hangisi gider 6 yıl. Hangisinden sonra Gagavuzlara verilir bıçak toprakları. 1812. yılda bu evde imzalanır Bukareş Anlaşması. Hangisi bitirir bu
6 yıllık cengi Rus hem Osmanlı İmperyası'nın arasında.